Procurorii au deschis dosar penal pentru omor la secția de terapie intensivă a Spitalului Județean Sibiu, după ce foștii angajați au dezvăluit că pacienții COVID internați acolo sunt sedați, legați de paturi și rămân fără aer. Ministrul Sănătății Vlad Voiculescu a trimis corpul de control la Sibiu după ce a aflat din presă despre acest caz. Atenție, urmează detalii care vă pot afecta emoțional. Managerul spitalului din Sibiu spune că nimic din ce a apărut în mass media nu este adevărat. Asta deși informațiile vin de la foste cadre medicale care au lucrat în spital. Prima reacție a spitalului a fost un control inopinat efectuat în secția ATI modular, unde sunt tratați pacienții cu COVID-19. Am constatat că personalul era prezent la lucru, efectua activitățile care trebuia să le efectueze, circuitele erau respectate. Am găsit un singur pacient care era contenționat, un pacient intubat care era încă contenționat, cu brățări de contenție care se folosesc și care sunt cele standard. Restul pacienților intubați nu erau contenționați, dar erau sedați pentru a putea suporta, bineînțeles, sonda de intubație. De asemenea, managerul spitalului spune că pacienții sunt imobilizați doar în situații limită. Se contenționează în special trei categorii de pacienți. Prima categorie de pacienți care se contenționează sunt cei care se pun ei în pericol prin agitația psihomotorie pe care o au. A doua categorie de pacienți care se contenționează sunt cei care pot pune în pericol pacienții din salon. A treia categorie